și acolo nu se ocupă autostrada ca în România, într-o vitrină. Dar ce m-a minunat acolo? Biciclete. Deci vreau să zic că au mașini, au nu știu ce, dar sunt sute de mii de bicicliști în Amsterdam. Și strada lată așa, și benzi pe stradă, pe trotuar la noi, și te calcă bicicliștii. Aia nu respectă nicio regulă. Semafoarele sunt pentru mașini. Ai direct... Că eu mă uit cu mașină, stau pe el. Băi! Cu așa de biciclete, și nici o bicicletă faină n-am văzut. Mountain bike, zice, nu, deci coașe din alea de când eram bunica fată, zic, biciclete cu ăștia mă rambalări ăștia de la teză, n-am biciclete. Motivul ea sunt mulți români și alți negri. A, să nu le fură. Africani, nu știu ce, pakistani, care fură crunt de acolo. Și atunci omul și ia o rablă, că zic, uite, bicicleta asta nici nu e legată. Păi cine o pune că dacă o miști e atât de răpită? Deci așa, nu au o